Creativitate, pasiune, dragoste pentru culoare, atenție la detalii. Iată ingredientele unor aranjamente florale unice. Orhidee, aloe, iuca, guzmania, cactus. Aranjamente în vase de sticlă și ceramică, flori pline de parfum și culoare. Toate le găsiți la Florăria Doamnei Eugenia. Un loc plăcut, primitor, cu flori alese, care vă încântă cu aranjamente speciale pentru nunți, botezuri, aniversări și alte momente speciale. Vino la Florăria Doamnei Eugenia din complex Ancora Parter și alege florile perfecte. Cine nu e gata, îl iau cu ciocolata! La bunătățile copilăriei. Cu ciocolată plus alune, căpșuni, oreo, biscuiți, banane, orfineti. 10, 20, 30, 10 de gogoși calde, cu vanilie, papanaș cu gem și smântână, gofre mici sau mari. La bunătățile copilăriei. Lângă piața centrală. Femeie încrezătoare, ești frumoasă! Centrul de frumusețe Vis te așteaptă, pentru că visele nu dor. Îți modelăm apetisant, în pas cu timpul trupul, non-invaziv, reconturat și ferm, în timp record. Criolipoza este numai începutul. Jos colăcei, hai, curaj! Și oferă-ți ca răsfăț suprem o oră de masaj. Pachete și oferte avem destule, te ajutăm să ieși în avantaj. Și alege deci să fii frumoasă cu make-up, bronz și cu drenaj. Deci frumusețea ta e pentru noi un scop. În plus, pentru bărbați avem și barbershop. Se oglindește până în vârf de unghilacul, mistere sfirele de păr. Centrul de frumusețe Vis te așteaptă, pentru că visele nu dor. Am zis, notează-ți în agenda ta, femeie dragă, la V, Centrul de frumusețe Vis. I-a dat cu toporul în cap. Noi suntem primii care am ajuns la fața locului și încercăm să obținem un interviu cu... 3 morți și 2 răniți astăzi după ce în explozia de ieri au pierit peste 20 de... Dublu viol, mamă și fiică violate la ele acasă după ce au fost jefuite de către un individ care s-a fugit. TV Giurgiu Tribun îți propune altceva. Altceva. Ia atitudine. Ia atitudine. De luni până vineri, începând cu ora 17, este Breaking News la TV Giurgiu Tribune. O emisiune de redacție în care vă supunem atenției informațiile zilei aflate pe site-ul nostru www.giurgiu-tribune.ro, unde punem știrile în primul rând. Fii alături de redactorii noștri la Breaking News. Dezbatem subiecte din presa locală și națională în contextul actual și vă răspundem la întrebări. TV Giurgiu Tribune. Ia atitudine! Bun găsit, dragi telespectatori de televiziune online, Camelia Sacheti sunt și așa cum v-am promis la Breaking News, iată, suntem și la Giurgiu, la tribună de acum de la ora 19. V-am spus că îl voi avea invitat pe ministrul secretar de stat de la Ministerul Muncii. În schimb, o să încep tot cu un Breaking News de Giurgiu la tribună, dați-mi voie să spun așa în ghilimele, pentru că
Între timp am aflat că vineri ministrul muncii, domnul Nicolae Vășchescu, invitatul meu de astăzi, este ministrul secretar de stat în transporturi și comunicații aeronautice. Bună ziua, bună seara deja, bine ați venit la noi. Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Deci deja ați venit cu breaking news în Giurgiu la tribună. S-a schimbat schimbarea, n-am știut, ne-a spus dumneavoastră în direct. Felicitări pentru noul post! Da. În primul rând mă bucur că sunt astăzi la dumneavoastră în televiziune. Vreau să vă spun că e prima televiziune din Giurgiu la care particip. Da, deci iată că am spart gheața. Într-adevăr, de vineri, primul ministru a luat decizia să-mi înceteze mandatul la Ministerul Muncii și am primit un nou mandat la Ministerul Transporturilor și Telecomunicațiilor. Este vorba de secretar de stat și mă voi ocupa de aeronautică sau de aviație, cum vreți să-i spuneți. Deci este un domeniu foarte vast, iar din punctul meu de vedere mă bucur că premierul și, bineînțeles, Partidul Mișcarea Populară a avut încredere în mine să mă promoveze în această nouă funcție. Ce să zic, așa, într-un spirit de glumă, aviația dă senzația aici la Da, Giurgiu, era și o melodie, da, aviația dă senzația, da. Ați mai fost la Ministerul Muncii secretar de stat și ați avut câteva inițiative, o să le numim așa întreagă pe parcursul emisiunii, dar iată, a apărut această nouă provocare și pe lângă faptul că vă felicităm pentru obținerea postului, cum vedeți această schimbare? Nu voiam să încep cu activitatea asta, dar este nou întâmplată. Este o provocare și pentru mine. Am primit această propunere din partea președintelui Partidului Eugen Tomac, din partea Partidului Mișcarea Populară. Am acceptat-o și iată că ea s-a concretizat săptămâna trecută. Am trecut de la Ministerul Muncii la Ministerul Transporturilor. Vreau să vă spun că este un domeniu nou, dar nu este nimic nou pentru mine. Eu zic că mă voi descurca foarte bine și, bineînțeles, este o nouă provocare. Ce pot să vă mai spun? Acum să mă întrebați dumneavoastră, dar să știți că pot să vă răspund și la întrebările de la Ministerul Muncii fără nicio problemă. Am început cu aceasta pentru că întotdeauna începem cu ultima informație, se începe orice emisiune, știre, mă rog, pentru că de senzație, doar am și spus, dar o să o luăm așa, de la plan local, pentru că sunteți candidat din partea PMP Giurgiu la Camera Deputaților. Corect, da. Sunt și președintele partidului PMP Giurgiu, deci noul președinte al PMP Giurgiu. Sunt și candidat și candidez pentru o funcție de deputat la PMP Giurgiu și sunt foarte bucuros și onorat că partidul mi-a dat această posibilitate și vom intra în subiect mai aprofundat, că mă interesează să discutăm. Nu este prima dată când conduceți o organizație locală, ați mai avut organizațiile Mehedinți și chiar Dâmbovița. Mehedinți, Dâmbovița am avut la început când s-a înființat prima oară Partidul Mișcarea Populară și organizația Sector 6, cu care am obținut cel mai bun scor la vremea respectivă, în sectorul 6 la alegerile europarlamentare trecute, deci nu la ultimele alegeri europarlamentare, am obținut un scor de 12,2%, dacă mi-aduc bine aminte, a fost cel mai bun scor la nivelul partidului, adică sectorul 6 a ieșit pe primul loc. Ulterior, ușor am preluat și alte sectoare, sau alte județe. Ultimul județ de unde vin am avut și Dâmbovița, unde m-am implicat pentru a ridica scorul. În luna februarie am preluat județul Mehedinți, un județ la 3%, pe care l-am dus la alegerile locale la 5,62%, adică am trecut de scorul partidului și sunt foarte bucuros de lucrul ăsta. Și am reușit să trec cu județul Mehedinți pragul și iată că acum am o nouă misiune. Am preluat județul Giurgiu și am mandat de la președintele Eugen Tomac să duc acest Partidul Mișcarea Populară la nivelul județului Giurgiu, să duc undeva la noile alegeri, la alegerile parlamentare, la un scor peste 5% și îmi doresc foarte mult acest lucru. Nu am obținut un rezultat bun la alegerile locale, de aceea mă aflu eu aici. Dacă obțineam un rezultat bun, cu siguranță nu mai primeam acest județ. Da. Păi asta urma să vă întreb.
Domnul Ștefan Burlacu a fost președintele partidului până să veniți dumneavoastră și a condus județul în tandem cu domnul Marius Cristache, care a candidat și la funcția de primar pentru Giurgiu, da, știm cu toții, a fost și la noi la emisiuni, dar iată, domnul Ștefan Burlacu nu mai este totuși pe lângă dumneavoastră, pentru că l-ați pus pe listă la Senat, primul la lista la Senat la PMP. În mod normal se trece în batalion disciplinar, se ia de urechi. Ce se întâmplă? De ce l-ați pus pe domnul Burlacu să tragă lista? Bun, Dumneavoastră. Bun, eu am venit la Giurgiu, președintele Eugen Tomac mi-a dat această organizație și am venit pentru a putea ridica această organizație și de a trece de acel prag psihologic de 5%. Pe de altă parte, președintele partidului Eugen Tomac mi-a dat mână liberă aici la Giurgiu, iar eu, având mână liberă, am luat decizia de a nu da nicio persoană afară sau de a nu o înlătura și a menține toată echipa și, bineînțeles, de a aduce oameni noi în echipă. Asta este misiunea mea aici, de a organiza, de a aduce oameni noi și de a obține un rezultat cât mai bun la alegeri. Eu am o mentalitate, când te duci undeva nu dai pe nimeni afară. Trebuie să ții pe toată lumea lângă tine, pentru că așa este și normal. Trebuie să-i pui la treabă, trebuie să aduci oameni noi, un suflu nou, să schimbi organizarea și mentalitatea care a fost până acum la nivelul județului Giurgiu și părerea mea e că voi reuși. Asta nu înseamnă că, cum să vă spun, Ștefan Burlacu a fost președintele partidului. Acum sunt eu președintele partidului, dar pe de altă parte l-am lăsat să candideze pe primul loc la Senat. Dacă mă întrebați pe mine, mi se pare normal ca un președinte care a fost, dacă n-a obținut un rezultat bun, a făcut pasul în lateral, s-a dat într-o parte, acum sunt eu președintele partidului și sper ca la alegeri să obținem un rezultat bun. Vedeți dumneavoastră, când am venit aici, lucrurile nu erau în regulă, că de-aia am și venit și încerc să schimb, dar nu vreau să fac niște schimbări radicale sau niște schimbări care să creeze un seism în cadrul partidului. Mă interesează să mă organizez cât mai repede, pentru că timpul este foarte scurt. Și dacă discutăm de timp, pe 6 decembrie avem alegerile parlamentare, iar din 6 noiembrie intrăm în luna oficială de campanie electorală. Deci suntem în plină campanie electorală, dacă pot să vă spun așa. Da, puteți să spuneți, pentru că degeaba o dăm cu precampania, deja e campanie. Asta așa, la propriu. Să știți că acum când am venit de la București spre dumneavoastră, spre Giurgiu, deja am început să văd și primele benere și îmi doresc și eu ca și colegii mei să le ridice cât mai repede și noi am făcut benere, avem toate materialele de campanie și îmi doresc foarte mult ca și Partidul Mișcarea Populară să fie vizibil aici în Giurgiu și lumea să vadă și sigla Partidului Mișcarea Populară și, nu în ultimul rând, să oferim o alternativă pentru județul Giurgiu. Dacă discutăm de Giurgiu, Giurgiu a fost un județ roșu, știți foarte bine, cred că știți mai bine decât mine, PSD-ul era la putere. Iată că la ultimele alegeri PNL-ul a preluat județul Giurgiu, acum este un județ galben, dar pe de altă parte eu vă spun că este loc și pentru Partidul Mișcarea Populară și ar fi foarte frumos să avem și un deputat, de ce nu și un senator de Giurgiu, Partidul Mișcarea Populară să aibă un deputat și un senator, pentru că putem să facem sau să aducem o schimbare în acest județ. Și ar trebui să existe și un echilibru. Nu ar trebui să existe numai cele două partide mari, cel de pe dreapta și cel de pe stânga, sau PNL-ul și PSD-ul, ar mai trebui să existe și alte partide pentru a crea un echilibru. Da, mi-aduc aminte, apropo de aceste partide, se numesc în limbaj comun partide balama. Dacă mi-aduc aminte, cum spunea domnul președinte onorific al PMP, domnul Traian Băsescu, spunea că este cel mai mare partid mic și că poate să reprezinte o surpriză fantastică pentru alegerile atât locale cât și parlamentare și că dacă la nivel național deja a făcut o figură frumoasă, obținând un scor peste așteptările celorlalte partide mai mici, un 7%, s-ar putea repeta cumva la Giurgiu figura pe care a făcut-o în 2016 Toma Petcu, în momentul acela candidat la Camera Deputaților din partea ALDE,
și care a obținut un scor rezonabil, care i-a permis să fie deputat și iată să decidă, să încline cumva balanța prin votul domniei sale și prin opțiunea și viziunea domniei sale ca și parlamentar. Așadar, ce ziceți de un 12%? Și eu m-aș bucura să obțin un rezultat foarte bun și chiar îmi doresc foarte mult. Că ați zis 5%. Am zis să trecem de pragul psihologic de 5%. Deci noi avem un obiectiv la nivel național să obținem 10%, Partidul Mișcarea Populară să obțină un 10% la nivel național. Vă dați seama că dacă am luat acest rezultat, cu siguranță intrăm la guvernare, putem să intrăm la guvernare și cu un scor mult mai mic. Este foarte important să trecem de acest prag de 5%. Toată lumea, tot timpul ne spuneau că Partidul Mișcarea Populară nu va trece de pragul electoral și aici discutăm de europarlamentari, unde s-a spus că nu vom trece de prag. Am trecut de prag, avem 2 europarlamentari, vorbim de Traian Băsescu și de președintele partidului Eugen Tomac. Toată lumea a spus că la alegerile locale, iată că PMP-ul nu va trece de pragul de 5%, am obținut 6,02% la alegerile locale, care s-au desfășurat acum 2 luni de zile. Deci am confirmat fără probleme tot timpul și dacă mi-au aminte, din 2014 tot confirmăm. Am început cu europarlamentare, am început cu parlamentare și tot așa. Deci iată că în momentul de față Partidul Mișcarea Populară are structuri pe întreg teritoriul României. De aceea am și venit la Giurgiu, la această organizație, pentru a dezvolta structuri în toate zonele. Aici nu am găsit chiar structuri peste tot așa cum ar fi trebuit să fie și eu spun că în momentul de față PMP-ul, care are structuri aproape pe întreg teritoriul țării, și am dat dovadă de lucrul ăsta și prin listele de primari și listele de consilieri locali pe care le-am depus la alegerile locale, putem să facem o figură frumoasă. Pe de altă parte, vreau să vă spun că un partid mare are nevoie și de 1-2 partide mici cu care să facă majoritatea și pentru a putea guverna. Și aici ați dat și dumneavoastră exemplu ALDE, care a intrat la guvernare cu PSD-ul. Pot să vă dau și eu nenumărate exemple și pot să vă spun că, de exemplu, DMR-ul tot timpul a obținut 5% sau 5 puțin la sută și cam tot timpul a fost la guvernare. Deci, iată că pe lângă un partid mare, cu siguranță este nevoie și de un partid mic sau este nevoie de cel mai mare partid mic, da? Pentru a forma guvernare. Da, eu spun că este întotdeauna nevoie de un alt partid sau o altă opțiune, 2 chiar, de ce nu, pentru ca liderii alb sau negru, A sau B, că nu vreau să dau nume, să nu fie, suntem noi și atât, alfa și omega. Adică ar fi bine cumva ca lupta să fie strânsă și cât mai în folosul cetățeanului și mai puțin al politicienilor. Dar aici vorbim despre lupta politică, pentru că vorbim de alegeri, iar alegerile înseamnă lupta pentru putere. Și apropo de luptă și lupta pentru putere, cum vă explicați scorul slab, sub 3% pe care l-a obținut PMP la alegerile locale? PMP la alegerile locale aici la Giurgiu, pentru că la nivel național... Da, am specificat, pentru că am spus că la național l-au obținut. Da, un scor de 6%, peste 6%. Bun. La Giurgiu aici, când am venit, am văzut despre ce a fost vorba la alegerile locale, am văzut că organizarea n-a fost atât de bună, am văzut că am avut oameni în toate secțiile de votare, dar am avut secții de votare unde n-am obținut niciun vot, ceea ce nu este permis. Măcar reprezentantul de ce credeți că s-a întâmplat? Măcar reprezentantul tău din secția de votare trebuia să te voteze. Unii zic că am fost furați, eu spun că a fost o lipsă de organizare și n-au avut cea mai bună alegere a oamenilor sau nu le-au făcut instructaj oamenilor care au intrat în secția de votare. Trebuie să pui numai oameni de partid în secția de votare, știm foarte bine. Trebuie să pui făcut o anchetă internă? N-am făcut o anchetă internă, am făcut o analiză pe cifre, am văzut exact ce voturi s-au luat la nivelul județului, încerc să schimb din mers anumite lucruri, încep să mă organizez, încep să fac organizații în comunele unde nu am avut organizații și cu siguranță veți vedea că până pe data de 6 decembrie vom avea și oameni în secțiile de votare, dar vom avea oameni buni în secțiile de votare și nu mi se pare normal să nu știu, să pui niște oameni în secția de votare și tu să obții 0 voturi. Nu știu, acolo s-a întâmplat ceva. Nu vreau să acuz pe nimeni, dar știm
ce se întâmplă la alegeri. Vreau să vă spun că am trecut prin multe alegeri, știu cam tot ce se poate face în ziua votului, deci nu aș vrea să comentez, dar trebuie să ne pregătim mult mai bine pentru ziua votului. Și nu în ultimul rând trebuie să ne organizăm pe fiecare comună în parte pentru a obține un rezultat bun. Să știți că din punctul ăsta de vedere știu ce am de făcut. Problema mea este timpul, care este un timp foarte scurt în momentul de față, adică suntem deja în campanie electorală și eu trebuie să mă organizez sau să organizez anumite comune sau să caut anumiți reprezentanți în comună. Pe de altă parte trebuie să demarez și materialele sau să montăm materialele de campanie electorală, adică sunt foarte multe lucruri, având în vedere că efectiv suntem în campanie electorală. Ați spus, acolo s-a întâmplat ceva, referindu-vă la faptul că nu ați obținut niciun vot unde ați avut reprezentanți în secțiile de votare. Sună așa ca un titlu de roman. Ar putea să aibă foarte multe capitole. Și ați spus că n-ați făcut o anchetă, ci o analiză. Plecând de la declarația dumneavoastră pe care ați făcut-o la noi în emisiune acum, vă întreb câte organizații aveți și cum aveți de gând, până în prezent câte aveți de gând să obțineți într-un final și cum aveți de gând să le, nu știu cum să zic, să folosesc termenul, păziți? Sau să... Păi, în primul rând trebuie să am 54 de organizații în final, adică să am organizații peste tot. În al doilea rând, să știți că am avut organizații, sau în unele locuri nu am avut, dar în unele locuri am avut organizații și acolo am vrut să schimb. Am simțit nevoia de a schimba ceva. Atâta timp când ai obținut un rezultat bun, mi se pare normal să schimbi oamenii de acolo și să aduci un suflu nou. Degeaba mergi cu unul care nu a confirmat la vot, pentru că este foarte clar că nu poate să-ți aducă nu poate să-ți aducă plus valoare. Cum o să mă păzesc? O să vedeți, o să fac instructaj pentru oamenii care îi voi băga în secția de votare, mă voi implica eu personal pentru a sta de vorbă cu ei și nu în ultimul rând, eu zic că până pe data de 6 decembrie se va crea și un val care va ajuta Partidul Mișcarea Populară. Așa văd eu lucrurile în momentul de față. Poate greșesc, dar părerea mea este că până la urmă votul nu se va mai da polarizat, adică pe partea stângă sau pe partea dreaptă pentru cele două mari partide și cetățeanul va vrea să aleagă și altceva. Știm foarte bine că Giurgiu a fost condus de PSD, iată că PSD-ul a pierdut la alegerile locale, a venit PNL-ul, cu siguranță e că cetățenii își doresc și altceva în afară de opțiunea de a vota PSD și PNL. Eu îmi doresc foarte tare ca cetățenii din Giurgiu să voteze PMP. Uite, iată, este o oportunitate foarte bună. Și vreau să vă spun că dacă voi ieși deputat, voi aduce și plus valoare județului și mă voi implica personal pentru a putea face legi sau a dirija anumite proiecte către județul Giurgiu. Ne întreabă domnul Mutu Claudiu ce se poate face și ne întreabă acum aproximativ 2 minute și cred că tocmai răspundeați pentru că se referea discuția noastră în acel minut la ce se poate face în secție de votare ca să nu mai aveți acele întâmplări nefericite cu 0 voturi. În primul rând, domnul tot trebuie să stea în secția de votare, știe toată lumea, să fie foarte atent, să fie foarte atent, să nu plece din secția de votare și, bineînțeles, să stea până la sfârșitul procesului electoral. Este foarte important lucrul ăsta, să stea până la sfârșitul procesului electoral, adică până la numărătoare și până la semnarea procesului verbal. Da, ați spus că se va crea un nou val. Ce val? De ce s-ar forma un nou val? Așa cred eu, știți, tot timpul la alegeri, nu știu, înainte de vot, de ziua votului, s-a creat așa câte o emoție și, nu știu, emoția a fost spre un partid sau spre celălalt partid. Iată că în momentul de față Partidul Mișcarea Populară a susținut guvernul PNL și a ajutat la investirea guvernului PNL. Nu avem miniștri în momentul de față, dar dacă vom reuși, și eu zic cu siguranță că vom reuși la aceste alegeri să trecem pragul, așa cum am confirmat de fiecare dată, cu siguranță vom intra la guvernarea alături de Partidul Național Liberal. Pe de altă parte, suntem în campanie electorală și
adversarii noștri, să știți că sunt din toate formațiunile politice, și din PNL, și din PSD, și din Pro-România, și din ALDE, și din ce vreți dumneavoastră. Pe de altă parte, vreau să vă spun că ALDE-le și cu Pro-România nu cred că vor mai trece pragul, dar asta vom discuta după 6 decembrie. Sper să mai mă invitați la o emisiune, măcar să discutăm și ce s-a întâmplat la alegerile locale. Da, ați spus, ați folosit așa sintagma vot nepolarizat, sau că nu se vor mai polariza voturile. Da. Adică deja și nou val. Și ideea de ceva... Nou. Da, dar tot un tur de scrutin este în continuare, tot lupta între marele derby este între PNL și PSD. De ce s-ar crea un val? De ce ar fi acea nepolarizare? Adică de unde ar veni? Știți de ce? Lumea vrea o schimbare și vedeți că schimbarea asta nu se face dintr-o dată. Dacă discutăm de ce s-a întâmplat... Trendul s-a dat, s-a schimbat deja Trendul culoarea s-a schimbat, pe județ. deci culoarea s-a schimbat pe județ. La nivel național, în unele părți au câștigat cei roșii, în altele părți au câștigat cei galbeni. Să știți că avem și noi un număr important de primari, suntem al 3-lea partid, Partidul Mișcarea Populară are al 3-lea număr de primari. După PNL și PSD suntem a 3-a formațiune politică, iar după noi vine USR-ul ca și număr de primari. De aceea vă spun că lumea își dorește o schimbare. Schimbarea nu se face dintr-o dată, dar iată că deja schimbarea a început să se producă. Da, ați pomenit mai devreme de USR. USR întotdeauna a fost pricea, ca să zic așa, pentru PNL și pentru varianta de tot ceea ce ar urma să fie altfel decât ceea ce oferea PSD-ul la un moment dat, acea mișcare revoluționară, ușor așa utopică am vorbit noi la momentul acela, că sunt foarte multe lucruri care nu sunt aplicate și aplicabile în politică precum în vise, și că realitatea te zdrobește dacă nu știi să-i faci față și că de foarte multe ori te pune pe tine în situația în care să îți dai seama că n-ai gândit-o bine înainte să dai știrea sau vestea sau nu știu cum. Dar nu vă e teamă totuși că USR-ul, cel puțin în zona de nord, ar avea așa, tot ca dumneavoastră, gândul acesta de partid balama, de partid care să facă eventual jocurile, să creeze acel echilibru, dacă vine sau nu lângă cineva. Deci fiecare partid tot politic, pe dreapta joacă. Da, fiecare partid politic candidează pentru a obține un scor bun și scopul fiecărui partid politic este să ajungă la guvernare. Asta este foarte clar. Pe de altă parte, vreau să vă spun că USR-ul, nu știu dacă ați observat, dar ei nu au structuri în teritoriu sau nu au structuri peste tot în teritoriu. Ei niciodată, și puteți să vă uitați acum dacă vreți să mergeți să vedeți, au, de exemplu, prizme sau bannere sau mesaje pe outdoor, mesaje unde e trecut doar partidul, mesajul partidului și atât, fără imagine, fără oameni și așa mai departe. Și de ce se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că sunt multe locuri în țară unde ei nici măcar nu au listele complete. Deci ei nu au listele complete de deputați și senatori. Deci iată că ăsta este USR-ul în momentul de față. Eu cred că la alegerile parlamentare USR-ul nu va mai obține un scor atât de bun. Dacă ne uităm ce s-a întâmplat la locale, am văzut că într-adevăr în unele orașe și orașe mari, municipii de județ, au obținut un rezultat foarte bun. Dar pe de altă parte, în comune, în sate și în diverse județe, rezultatul a fost aproape zero. S-au echilibrat și au ajuns la un anumit rezultat. Eu cred că la alegerile parlamentare nu vor mai scoate scorul pe care l-au scos la alegerile parlamentare din 2016. Dar e de discutat și cu siguranță vom vorbi și despre aspectul ăsta. Păi discutăm, pentru că ei au fost pe urbanul mare, mesaj, ei concentrat. merg numai pe mesaj de hoți, de corupție și așa mai departe, merg numai cu mesajul partidului, numai cu sigla partidului, ați văzut, ei n-au imagine, n-au oameni, n-au reprezentanți, eu nu știu cine candidează, de exemplu, dacă mă întrebați aici, nu știu cine candidează de la USR, nu știu să vă spun. Că nu am văzut numai mesajul partidului, dar cine candidează la Parlament și la Senat, nu știu, dumneavoastră știți? Da, domnul Ciprian, dar cum să spun, lucrul ăsta, că ne gândim că suntem
că nu e mesaj, de exemplu, un bulgăre de zăpadă, dacă vrea să se facă mare, nu trebuie să fie decât foarte bine rostogolit și se face un bulgăre în care poți să faci un foarte frumos om de zăpadă, să zicem. Dar asta fără niciun mesaj, adică USR-ul așa a și crescut pe un singur mesaj, pe o singură linie, pe un tandem cu plus, da? Și s-a făcut acel bulgăre, adică, nu știu, mesajele contează atunci când sunt alegerile și ați sesizat dumneavoastră că ar trebui să aibă un mesaj, pentru că numai cu mesaj întotdeauna atragi atenția cetățeanului când te analizează ca și entitate politică. Da, bun, eu nu vreau să fac o analiză asupra USR Plus, dar pot să vă spun că Plusul nu avea nimic, a făcut o alianță cu USR-ul. Pe de altă parte, dacă dăm timpul înapoi, ne aducem aminte că a mai existat un partid, PPDD, dacă nu greșesc, da? Partidul Poporului, al lui Dan Diaconescu, care a făcut o figură foarte frumoasă la alegerile parlamentare, a luat vreo 17%, dacă mi-aduc bine aminte, și care s-a desfințat. Deci nu au apucat să-și termine parlamentarii mandatul de la partidul de la Și PPDD. vă aduceți aminte mesaj? Mesajul nu mai mi-l aduc aminte, mi-l aduc aminte doar pe Dan Diaconescu, care umbla Deci, mergea prin vector țară, de imagine a fost nevoie. mergea prin țară și veneau ca la Sfintele Moaște, ca să nu spun altceva. Da. Pentru că nu era alegeri neapărat, era acel bulgăre care acel se bulgăre. Eu cred că USR-ul a fost un bulgăre. Dacă prinde bulgărele mari alegerile, da. Dar acum nu cred că va mai prinde atât de bine USR-ul. Și să știți că sunt, într-adevăr, în unele orașe mari, în orașe municipii de județ, au priză foarte mare, dar în altă parte nu prea. Și aici, și acolo structurile sunt mai puternice acum din partea PNL-ului după alegerile locale. Și în Giurgiu USR-ul nu stă chiar foarte bine. Da, o să vorbim și cu domnul Ciprian Ionuț despre acest aspect. V-am spus că dânsul este din partea USR, a fost și la alegerile locale candidat și, apropo, vorbeați de liste și de faptul că trebuie un mesaj și că acel mesaj ar trebui să ducă alegătorii să voteze PMP-ul. Care sunt listele, care sunt aceste liste și de ce ar vota oamenii aceste liste, giurgiuvenii, în primul rând? De ce ar vota giurgiuvenii Partidul Mișcarea Populară? Pentru că este un partid care va intra la guvernare și care va ajuta Giurgiu, ca să știți. Deci până acum giurgiuvenii s-au învățat să-i ajute numai PSD-ul. Iată că PSD-ul nu mai poate să ajute și vreau să vă spun că în momentul de față culoarea s-a schimbat. Pe de altă parte, intrând și Partidul Mișcarea Populară la guvernare, cu siguranță, dacă eu voi ieși deputat, voi ajuta Giurgiu. Și chiar dacă nu ești deputat, tot o să-l ajut. Păi, în primul rând, ca deputat prin legi, nu pot să vă spun altceva, că dacă eram la alegerile locale, probabil... Ce anume lege ar avantaja giurgiuveni? Păi, nu știu, putem să facem, de exemplu, că nu mai m-ați județ întrebat... și municipiu, ce vreți dumneavoastră? Nu mai m-ați întrebat de Ministerul Muncii, ați trecut repede peste el, să știți că pot fi create niște legi și niște programe pentru a ajuta cetățenii de a-și găsi un loc de muncă sau pentru a crea locuri de muncă. Știu că este foarte mare nevoie la nivelul județului Giurgiu de locuri de muncă. Mai mult de atât, trebuie ajutate firmele private și, în primul rând, trebuie ajutate pentru a trece de această pandemie și de această criză sanitară, pentru că și în momentul de față sunt diferite activități care sunt închise, în momentul de față sunt închise și Ministerul Muncii susține prin diverse programe IMM-urile și, bineînțeles, salariații pentru a-și putea primi șomajul tehnic. Putem să discutăm și de șomaj tehnic, putem să discutăm și de acea sumă de 41,5% pe care patronii o primeau pentru a putea susține activitatea în continuare. Deci asta vreau să vă spun. Este foarte important să creezi niște legi sau niște oportunități sau să aduci niște fonduri europene pentru a crea locuri de muncă. În al doilea rând, eu cred că în Giurgiu trebuie să sprijin IMM-urile și firmele mici pentru a se putea dezvolta. Nu în ultimul rând, eu îmi doresc foarte mult să aduc și, bineînțeles, printr-o inițiativă legislativă ar trebui adus asta, să aduc salariile de la privat alături de salariile de la stat. Este o diferență foarte mare în momentul de față. Dacă înainte salariile de la privat erau mai mari ca salariile de la stat, acum salariile de la stat sunt net
superioare față de salariile de la privat. Privatul nu-și mai permite să plătească atâția bani și de aceea toată lumea își dorește să lucreze la stat. Este o presiune mare pe bugetari și de a mări acest aparat. Aparatul nu poate fi mărit pentru că oricum este supradimensionat. Da, dar mai nou și ar trebui să egaleze aceste salarii. Ca să egalezi salariile nu poți să le egalezi decât dă niște subvenții, ajutoare sau făcut niște programe pentru firmele private. Altfel nu poți să faci lucrul ăsta. Asta pentru că se oferă siguranță în sistemul bugetar, dar iată că în preajma alegerilor, sau mai degrabă spus, după alegeri, nici acolo nu mai e siguranța aceea, pentru că la noi în Giurgiu au fost diverse discuții în spațiu public și mai degrabă în spațiul internaut, dar s-a trecut peste această problemă odată cu investirea celor doi, și anume primarul Anghelescu și președintele de la Consiliul Județean, domnul Dumitru Beanu, oameni de dreapta, cu care dumneavoastră vreți sau nu veți împărți bazinul electoral, chiar dacă ulterior probabil vă gândiți și la o Păi acum suntem într-o luptă pe față, nu e nicio problemă. Bineînțeles, fiecare partid se luptă pentru a-și obține votul, indiferent, și v-am și spus, indiferent că se numește PSD, PNL sau ce vreți dumneavoastră, Pro-România, eu mă lupt să obțin cât mai multe voturi. În momentul de față, toți sunt adversari. După aceea vom vedea ce vom face și cum vom negocia, dacă vom intra la guvernare. Eu zic că vom intra și la guvernare, dar astea sunt discuții ulterioare. În momentul de față, fiecare partid se bate pentru voturile lui. Ne-ați specificat că prin legi veți lupta, pentru că asta este apanajul parlamentarilor. Exact. Atunci când v-am întrebat... parte, că n-am cum să mă duc în altă Nu vă duc în altă parte, promit. Chiar în momentul în care v-am întrebat despre problemele giurgiuvenilor, dar ați pifat acolo locurile de muncă, ceea ce ne aducem aminte din scurta și recenta istorie a alegerilor locale, că asta a fost și mesajul principal al domnului Adrian Anghelescu, care a spus să nu mai lăsăm tinerii să plece, și am văzut că și dumneavoastră sunteți... Mai fac ceva, uitați ce fac pe data de 31 octombrie. Acum pe Zoom, pe platforma Zoom, de la sediu fac o conferință cu oamenii de afaceri și discut de locurile de muncă, discut de posibilitatea de a atrage fonduri europene și de a accesa programe la nivel guvernamental pentru a putea majora salariile, așa cum v-am spus și mai devreme, și pe de altă parte mai discut cu IMM-urile să vedem exact solicitarea lor, ce solicitare au de locuri de muncă, că să știți că sunt unele firme care caută oameni pentru anumite meserii și nu îi găsesc. Și atunci Ministerul Muncii poate să vină prin Agenția Națională de Ocupare a Forței de Muncă să formeze la nivelul Giurgiului anumite persoane exact pe meseria respectivă. Și de obicei se formează, nu știu, dacă o firmă solicită, nu știu, vă dau un exemplu, 40 de sudori pentru țeavă cu nu știu ce, argon sau ceva, sunt anumite meserii care se caută foarte mult, poți să formezi, nu știu, 80 de persoane, ca acea firmă să-și aleagă și să ofere locurile de muncă pentru 40 de persoane. Deci există și astfel de programe, dar până acum se făcea formare la nivel național, făceam de toate, făceam, nu știu, zidari, zugrafi și așa mai departe, și nu corelai cu piața muncii. Și asta îmi doresc eu acum să fac, să chem oamenii de afaceri, să-i întreb ce solicitări au sau ce meserii caută și să formez exact pe meseriile pe care le caută. De ce? Pentru că ai avea și finalitate, adică ai forma un anumit număr de persoane, dar le-ai putea oferi și locuri de muncă acelor persoane. În momentul în care formezi numai așa ca să te afli în treabă, să formezi, dar nu ai și o finalitate pentru ei, nu mi se pare normal. Uite, asta e o altă idee pe care v-am dat-o și pe data de 31 avem un forum, am luat firmele de la Registrul Comerțului și le-am dat invitații să intre pe Zoom, să putem să stăm de vorbă și să vedem ce posibilități putem crea pentru a ajuta firmele din Giurgiu. Nu în ultimul rând vreau să vă spun că sunt și foarte multe firme care lucrează în domeniul agriculturii și acolo sunt diverse probleme. Partidul Mișcarea Populară își propune, tot așa prin inițiativă legislativă, să majoreze acea subvenție la hectar. Și ne dorim foarte mult să ajungem cu subvenția la hectar așa cum este în Franța. Nu știu dacă vom reuși. Știu că francezii au vreo 400 de euro pe hectar. Noi în momentul de față avem vreo 100 și ceva, 200, nu știu exact cât este, dar iată că există și o astfel de oportunitate și eu de la Partidul Mișcarea Populară îmi doresc să fac asta pentru județul Giurgiu. Prin mijlocirea asta
a forțelor și a cererii și a ofertei pe care vreți să o faceți pe 31 octombrie, creați așa un fel de îmbinare și ca un puzzle, să puneți la loc acolo unde lipsesc bucăți din comunicare sau din experiență, din știință, din know-how, dar s-ar putea să vă pomeniți și cu câteva piese lipse, pentru că mai este nevoie și de infrastructură și de legi care să menajeze piața muncii, să o menajeze. Mai degrabă să o sprijine. Vedeți că sunt măsuri care se tot iau, pentru că nu sunt încă, sunt totuși perfectibile, încă nu suntem gata să întâmpinăm valul de pandemii și perioade de pur și simplu de tranzit, pentru că deocamdată mergem în pas cu ceea ce ni se întâmplă. Nu avem Doamna Sachet, în 2019, la sfârșitul anului 2019, când s-a făcut bugetul pentru 2020, nimeni nu știa că va veni o criză financiară. Cum nimeni nu știa că PSD-ul va vota, de exemplu, dublarea alocațiilor copiilor și banii nu au fost prinși în buget. Pe de altă parte, vreau să vă spun că bugetul, și aici pot să vorbesc de bugetul Ministerului Muncii, că până la urmă bugetul Ministerului Muncii are cea mai mare pondere din bugetul României, ca să știți. Deci cei mai mulți bani se duc la Ministerul Muncii. Dar pe de altă parte, Ministerul Muncii plătește pensii, plătește salarii, plătește indemnizații, alocații și așa mai departe. Ministerul Muncii se ocupă de când se naște copilul, știți foarte bine, și până vorba aia, plătește pensia și, ca să nu fiu cinic, dar pot să vă spun că plătește și ajutorul de deces. Deci toate sunt acolo la Ministerul Muncii și asta încercam să vă spun, că Ministerul Muncii nu a avut în buget aceste sume prevăzute. Ne-am trezit cu o pandemie, dar nu avem numai pandemie, avem și o criză financiară în momentul de față, sau începe să se întrevadă acea criză financiară. Pe de altă parte, dacă ne uităm în vară, am avut și inundații și secetă în același an, adică trebuie plătite și despăgubiri pentru secetă și am avut de refăcut și niște drumuri care s-au rupt la inundații. Toate astea s-au întâmplat într-un an de zile și nimeni nu știa că aceste lucruri vor veni. Bineînțeles, n-am mai respectat deficitul bugetar. Da, corect. Și asta în urma pandemiei. Părinții au stat acasă cu copiii. Pe de altă parte, anumite sectoare s-au închis și pot să vă amintesc de Horeca. Horeca e închisă și acum în anumite locuri. Sunt restaurante care nu funcționează și așa mai departe. Nu mai vorbim de teatre, de cinematografe care sunt închise și în momentul de față. Au fost foarte multe activități închise, iar Ministerul Muncii, prin Guvernul României până la urmă, a încercat să ajute aceste firme dând acel șomaj tehnic. Avem și niște măsuri de angajare care sunt benefice tot așa pentru angajatori și primesc o sumă de bani de la guvern numai pentru a putea angaja personal și, nu în ultimul rând, a fost și acea sumă de 41,5%. Vom vedea ce se va întâmpla mai departe, pentru că, așa cum vedeți și dumneavoastră, în fiecare zi sau în ultima perioadă, infectările sunt la un nivel foarte ridicat și nu știm ce se va întâmpla. Deci nu a depins până la urmă de guvern și când s-a făcut bugetul în 2019, nimeni nu se aștepta la așa ceva. Dar pe de altă parte, totuși eu zic că ușor Ministerul Muncii, prin programele care le-a făcut, a încercat să susțină oamenii de afaceri și, bineînțeles, angajații și, în primul rând, angajații pentru a putea primi acele sume de bani. Da, exact cum a specificat, apropo de ce bani pot să mai vină de la guvern, a specificat și domnul Orban că nu se taie PNDL 2. Asta așa ca un apendice, pentru că tot a fost săptămâna trecută la Giurgiu și ne-a declarat lucrul acesta. Iar PNDL 2 este o sursă de a crea locuri de muncă, vreau să vă spun. Sunt foarte multe proiecte în desfășurare și dacă le tai și nu le mai finanțezi, este foarte clar că pierzi locuri de muncă. Sunt firme care au câștigat licitațiile și lucrează. Dacă nu mai lucrezi, ce faci? Pot să vă dau exemplu, dar nu o să vă spun. Știți că era zvonul că se taie. Nu, vreau să vă spun că era un primar, este primar, a mai câștigat un mandat, este și acum, un primar de reședință de municipiu care spunea că el pe timpul pandemiei a lucrat foarte mult,
a avut firmele de construcții care au lucrat la toate investițiile care erau în oraș și fiind și restricțiile de circulație și alea, a putut să se miște foarte repede și chiar a închis niște obiective. Deci iată că și în timpul pandemiei se putea lucra și firmele de construcții și-au desfășurat activitatea. Și vă dați seama, dacă se opreau aceste finanțări de la nivel central, este foarte clar că acele firme sufereau. Da, am spus că ați luat pulsul Giurgiului și destul de repede. Nu spun că aveți de întâmpinat numeroase surprize. Chiar și aleșii locali, noi aleșii locali, vor întâmpina noi surprize, pentru că și administrația locală și piața forței de muncă sunt în continuă mișcare. Știm cu toții asta, nu-i nimic nou sub soare. Dar ați vorbit de locurile de muncă și de ceea ce se poate face la omenește posibil în acest moment din punctul de vedere al unui parlamentar. Dar un parlamentar care pe o actuală formulă îngroașă, ca să zic așa, rândurile a peste 450 de parlamentari. Iar unul dintre proiectele cu care PMP îl are... cadou un flyer, da, 300 de parlamentari, este pe primul 300 de parlamentari, 300 de parlamentari și mi-am dorit foarte mult și trebuie să se respecte referendumul românilor. Să știți că eu sunt om de cuvânt. Dumneavoastră m-ați invitat la emisiune, v-am promis că vin. Iată că am venit. Dar ce facem, da, cu ceilalți care nu respectă promisiunea făcută către români? Românii au votat și au vrut 300 de parlamentari. Asta s-a întâmplat acum 10 ani, dacă mi-aduc bine aminte. Iată că de 10 ani de zile această lege nu s-a pus în aplicare. De ce nu s-a pus în aplicare? De ce nu există voință politică? Și aici, dacă mă mai invitați la o emisiune, o să vă scot lista și o să vă arăt că și USR-ul, care clamează și spune, și o să vă dau cu nume și prenume de parlamentari, au votat împotriva acestei legi. Noi am avut inițiativă legislativă în Parlament pentru a putea ajunge la 300 parlamentari, în momentul de față sunt aproape 500, de a reduce numărul de parlamentari. Asta a fost voința poporului și nu înțeleg de ce nu se întâmplă. Pot să vă spun că și unii membri PNL au votat împotrivă și o să vă dau numele și prenumele la fiecare. Data viitoare o să vin cu lista din Parlament și o să vă arăt exact cine a votat împotriva acestui proiect de a ajunge la 300 de parlamentari. Nu mai vorbesc de PSD, că i-au votat toți în bloc. Bine, acum dacă stăm să ne gândim și cu voturile astea, când se vrea, se poate. Deci asta s-a observat cu ochiul liber de către observatorii scenei politice naționale atunci când e vorba de ce decide Parlamentul. Păi da, de ce nu vorbiți de Iordache acum? Că când a decis când a decis Parlamentul, iată că a trecut. A trecut și Iordache de la PSD, a trecut și ăsta de la, nu-i țin minte numele, de la USR. Și aici nu mai face nimeni scandal, nu mai zice nimeni nimic. În schimb au votat ea cu două mâini. De asta nu mai spune nimeni nimic. Nu știu, v-am întrebat și pe dumneavoastră. Eu sunt pregătită să întreb pe parlamentarii noștri nu au votat și o să vă scot lista să vedeți cum au votat cei de la PNL și cei de la USR. Cei de la USR care spun că ei nu au votat. E cea mai mare minciună. Și mă deranjează foarte mult când ești la televizor și minți oamenii în față. Eu asta încerc să le spun oamenilor și asta îmi doresc foarte mult, să-și dea seama pe cine vor să voteze. Dacă discutăm de USR, eu îi mint în continuu. În schimb, ies cu niște mesaje pe care le pun pe niște bannere și pe niște corturi și așteaptă să-i voteze lumea. Să se uite mai atent ce promit sau ce spun și o să vadă cu hârtii și cu documente în față că cei de la USR mint. Hai să vedem. Eu am foarte multe întrebări și pentru adversarii dumneavoastră politici de la celelalte partide vis-a-vis de acest aspect și vă promit că atunci când o să ia și eu și colegii mei, Nicoleta Pană, Gelu Prevenel... Dar putem să facem și o dezbatere, să știți, puteți să ne invitați și de la mai multe partide politice. E mai greu cu dezbaterile pe plan local, vă spun din experiență proprie, la alegerile locale au fost două dezbateri, unii au ales să vină, alții să nu participe și... nu spun că este imposibil, dar e o idee de notat. Da. În schimb, am văzut că ați luat așa ca pe un refren ideea ca să nu plece tinerii din Giurgiu și să le oferiți locuri de muncă, pentru că este un mesaj care a percutat și ați mai luat unul din grădina celălalt primar, fost primar, Nicolae Barbu, care trăgea un semnal de alarmă vis-a-vis de amenințările infracționale sau cum să le spunem, structuri organizate la nivel de localitate, de comunitate, de
clanuri locale, sau cum să le spunem, că sunt active și că ar face jocuri în culise undeva și că acestea de fapt ar fi un motiv în plus ca scorul unor partide să se ducă în sus sau în jos. Aveți și o lege în acest sens, puteți să ne detaliați? Asta nu știam de domnul Barbu, că a spus lucrul ăsta de clanuri și de astea n-am încă informațiile, dar probabil că mă interesez dacă doriți. Eu pot să vă spun altceva, că până la urmă ce votează românii, să știți că aia iese la urnă, dar fiecare partid politic trebuie să-și apere și să-și protejeze voturile. Este unul dintre mesajele pe care l-a reiterat și domnul Cristian Diaconescu, da, la nivel național. Pe de altă parte, clanurile infracționale am văzut că au luat avânt în România în ultima perioadă. Nu știu dacă se datorează faptului că au venit foarte mulți români din străinătate care nu mai au ce face acolo și probabil că au început să se ocupe și de altceva. Vreau să vă aduc aminte că eu am mai fost secretar de stat și în 2010-2012 și țin minte că atunci, la un moment dat, președintele Traian Băsescu, președinte în funcție, a introdus în CSAT această problemă cu clanurile și toate serviciile de informație au lucrat și Ministerul de Interne și toate structurile adiacente și la un moment dat nici nu s-a mai auzit și toată lumea s-a liniștit. Părerea mea e că Ministerul de Interne trebuie să-și facă datoria vis-a-vis de aceste clanuri infracționale și cu siguranță că dacă Ministerul de Interne se va implica, cu siguranță că vom rezolva această problemă. Ne spune așa, domnul... Nu mi se pare normal să tot auzim de clanuri la televizor. Vă rog. Ne spune așa, domnul Cristian Diaconescu, în această perioadă critică, datorită pandemiei, vulnerabilizarea societății a crescut exponențial. Oportunitățile crimei organizate devin semnificative, profitând de problemele economice uriașe cu care se confruntă oamenii. Este necesară o intervenție categorică, fiind în discuție siguranța cetățeanului confruntată cu pericolele iminente. Declarația o găsiți pe pagina PMP Giurgiu, unde găsiți și linkul către discursul domnului Cristian Diaconescu, și care este vicepreședinte al partidului. Este vicepreședinte, da, și e pusă de mine această postare. Da, corect. Un semnal de alarmă, de aceea vă întreb la nivel național și la noi la nivel național trebuie ca instituțiile statului să ia atitudine și vreau să vă spun că dacă instituțiile statului iau atitudine, cu siguranță aceste clanuri nu vor mai exista. Pentru că dacă statul dacă vrea să facă ordine statul, cu siguranță o va face. V-am spus, au apărut foarte mult în acest an, în urma pandemiei, au apărut foarte mulți cetățeni români care s-au întors. Nu toți cetățenii români care s-au întors sunt de bună credință și de aceea trebuie luate măsuri pentru a respecta ordinea și liniștea publică de către fiecare cetățean. Cu siguranță că dacă există probleme și la nivelul județului Giurgiu, le voi semnala și eu la nivel de guvern și trebuie luate măsuri în cunoștință de cauză. Da, acum mă uit la ceas și văd că mai avem aproape maxim 10 minute. Și... Nu pot să cred, a trecut timpul așa. Da, și avem foarte multe de discutat. Mă gândesc să vă pun să alegeți între două subiecte. Ori să vorbim despre alegerea primarilor în 2 tururi și să întoarcem subiectul pe toate părțile, ori să vorbim despre ce aveți de gând cu acel program cu gazele și cu infrastructura, cu... Deci sunt atât de multe. Să abordăm toate subiectele. Și eu mi-aș dori, bun, dar haideți să trecem, să trecem repede prin primarii, alegerea primarilor prin 2 tururi. Nu mai este cazul acum pentru că alegerile au fost și primarii au fost aleși dintr-un singur tur. Partidul Mișcarea Populară și-a dorit foarte mult și a fost o condiție asta de a susține guvernul PNL, de a trece această lege cu primarii în 2 tururi. Dacă ar fi să fie doamna Dăncilă aici să vă spună, să faceți un exercițiu de imagine și să-i vă imaginați că ar fi fost în 2 tururi alegerile la nivel județean și pe municipiu. Credeți că era cu mult schimbată scena politică acum? Dacă vorbim de Giurgiu, nu știu dacă era cu mult schimbată, dar cu siguranță vă spun că existau și alți primari și nu mi se pare normal să faci alegerea primarilor dintr-un singur tur. Să știți că dintr-un singur tur s-au ales primari și cu 300 de voturi și cu 600 de voturi, știți foarte bine, și nu mi se pare normal sau nu are o reprezentare la nivelul unei comunități care este mult mai mare să ieși primar cu 300 sau cu 600 de voturi. Pe de altă parte, s-a mai întâmplat ceva. Alegerea primarilor dintr-un singur tur a dus la acel exod în a face vize de flotant.
și în comunități, de exemplu, cu 1000 de locuitori, ne-am trezit cu 600-700 de flotanți. Este foarte clar că acolo unde au fost atât de mulți flotanți, sistemul de vot a fost viciat, dacă mă întrebați pe mine. Pentru că, până la urmă, cetățenii din acea comunitate nu au mai putut să decidă ei pe cine aleg. Cred că sunteți de acord cu mine. Deci, iată că este o problemă foarte mare. Dacă făceai alegerea primarilor din 2 tururi, cu siguranță nu mai aveai aceste vize de flotant, pentru că atunci, în turul 2, știți foarte bine că se formau anumite alianțe și configurația arăta cu totul și cu totul altfel. Iar acele vize de flotant nu mai contau aproape deloc. Deci nu mai erau interesante și cu siguranță nu se mai făceau. Iată că am ales primarul dintr-un singur tur și am dat voie la acele vize de flotant, iar cetățenii dintr-o comunitate mică, acolo unde au fost foarte multe vize de flotant, cu siguranță ei n-au mai putut să ia decizia de a-și alege în cunoștință de cauză un primar. Cam asta este situația, iar eu ca și parlamentar, la fel, voi face o propunere legislativă pentru a ne putea întoarce la alegerea primarilor din 2 tururi. Uite, mi-ați adus aminte de lucrul ăsta. Păi, și ați vorbit de alianțe. Mi se pare normal ca ulterior alianțele să decidă și nu opțiunea politică. Nu alianțele. Alianțele se fac pe vot negativ. Deci nu m-a ieșit al meu, oamenii votez decid. împotrivă. Eu vorbesc de alianțe așa, sugestiv. Oamenii decid, dar oamenii, când au decis deci primii 2 clasați, știți foarte bine, după care oamenii se polarizau în spatele unei anumite persoane și acea persoană ieșea primar, chiar dacă în primul tur obținuse o diferență foarte mare. Și știți foarte bine că s-au întâmplat foarte multe lucruri. Da? Un primar care a obținut un număr mic de voturi la o diferență foarte mare de celălalt primar, să iasă primar. Alea sunt cele mai după turul 2. Bătăioase Ca să nu mai alegeri. vorbim de prezidențiale, unde știm foarte bine ce s-a întâmplat și la prezidențiale. Dar acum Oare știm foarte bine și la toate prezidențialele ce s-a întâmplat? Nu știu, e retorică întrebarea, nu vreau să vă scufund în ape adânci, pentru că până la urmă nu suntem noi cei care trebuie să dăm răspunsul acesta. Sunt analiști, sunt sondaje, sunt, mă rog, și alte voci participante, dar așa, retoric, da, și sondajele, mai mult cu zâmbetul pe buze. Da, și sondajele cred că sunt tot așa de natură să influențeze. Și sondajele se fac și înainte de turul 1 și de turul 2 și sunt în măsură să influențeze de asemenea. Dacă mai avem timp, discutăm și de gazele pentru că este apanajul, am observat, al oamenilor cu vederi de dreapta, dacă pot să spun așa, nu știu, că n-aș vrea să vorbesc în doctrină, dar în general, oamenii care țin de dreapta au așa o chestie cu aducerea gazelor și că fiecare om să aibă la poartă posibilitatea, sau eu știu, mă rog, dacă nu un sistem centralizat, să aibă gaze și este foarte important acest aspect. A fost adus și de către PNL în vizorul cetățenilor și iată și dumneavoastră reiterat sub o altă formă. Da, este propunerea noastră, să știți că e propunerea noastră aceasta de a aduce gaze ieftine în România și PNL-ul cred că s-a luat după noi, pot să vă spun lucrul ăsta fără nicio problemă. Noi am inițiat acest demers pentru că știm foarte bine că la un moment dat România va beneficia de gaze și gazele vor fi pentru piața românească și vor fi ieftine și este păcat pentru că în momentul de față, dacă vorbim de consumatori casnici, că de consumatorii casnici vorbim, ei sunt undeva la 32% din teritoriul României și ne dorim să facem un PNDL 3, de ce să nu-i spunem PNDL 3, care să introducă gaze în toate comunitățile, în așa fel încât, nu știu, în cel mai scurt timp să ne ducem undeva la 60-70% consumatori casnici pe gaz. De ce vă spun lucrul ăsta? În primul rând că vom avea gaze ieftine și este păcat ca românii să nu beneficieze de acest gaz ieftin și să se încălzească ieftin. Pe de altă parte, trebuie să oprim și să stopăm tăierea pădurilor și pe de altă parte mai avem o problemă cu poluarea, care la fel, lemnul și cărbunele, știți foarte bine, folosind la încălzire, poluează. Deci, este benefic pentru România și putem să o facem și ar trebui să o facem. Pe de altă parte, acest gaz ieftin mai poate să mai facă ceva, mai poate să creeze industrie. Vă aduc aminte că noi am avut la un moment dat o industrie care producea îngrășăminte pentru agricultură.
Iar acele îngrășăminte erau produse pe bază de gaz. Adică era un proces, ardeai gazul și obțineai acele îngrășăminte care se foloseau în agricultură. În momentul de față nu mai avem această industrie și toate îngrășămintele se aduc din import. Și acest import duce la dezechilibru acela al balanței comerciale, că importăm mai mult decât exportăm. Deci este benefic și pentru industrie și am putea să ne gândim la lucrul ăsta, având gaze ieftine, să putem să aducem acea industrie de petrochimie în România, care a funcționat și care la un moment dat chiar exporta foarte mult în afară. Da, ați vorbit, haideți că mai avem un pic Asta de timp. pe scurt, așa că... Pe scurt, da? Spus că Păi tot să aliniem cât mai mult în timp, pentru Da. că sunt foarte multe subiecte de abordat. Am vorbit, ne întoarcem la subiectul liste. Haideți să ne spuneți oficial lista, că s-a mai schimbat ceva, că nu cred că s-a mai schimbat, că ați depus deja... Da, am depus listele. Sunteți dumneavoastră eu la sunt, deputați pe primul loc? Da, eu sunt la deputați pe primul loc. Este Cristi pe locul 2, este un fost... nu Marius Cristache, nu. Este Cristi Voicu pe locul 2 la deputat. Pe locul 3 este o doamnă care a candidat, Lucica, vă spun imediat și numele, a candidat la primărie. Nu, a fost primar într-o localitate, îmi scap acum numele, dar pot să vă spun. Blaga? Da. Dar am înțeles că s-a măritat acum, parcă ceva de genul ăsta și o cheamă altfel, ca să știți. Deci avem... Femeile se reinventează cum vor când vor. Da, am pus pe listă, să știți, consilierii, am vrut să pun pe listă toți consilierii care au obținut un rezultat bun în comunitățile lor. Nu am avut de unde să aleg foarte mult, mi-ar fi plăcut să avem foarte mulți consilieri. Partidul Mișcarea Populară nu are foarte mulți consilieri la nivel de județ. Dacă tot discutăm de consilieri, că dăm din una în alta, o să vă spun că o să încerc să maximizez votul și să obțin tot ce pot pentru a putea lua funcții la nivel de comunități, adică acolo unde putem să facem majoritate, să luăm viceprimar sau să obținem și alte funcții, și sunt în negociere cu Partidul Național Liberal pentru a maximiza acest vot. Dar, bineînțeles, mi-aș fi dorit ca rezultatul să fie mult mai bun. Dar dacă era un rezultat mult mai bun, probabil că astăzi eu nu mai eram aici, eram în altă parte. Da, tot un fel de puzzle și ăsta. Da. Despre viziunea asupra Giurgiului, despre Dunăre, despre port, despre spital, sănătate, educația din județul Giurgiu, școli, reconversia aceasta profesională de care spuneați la un moment dat, ați atins un pic subiectul. Podul de la Grădiștea sunt subiecte pe care le vom aborda cu altă ocazie. Pentru dar nu fac obiectul, da, eu cu cea mai mare obiectul, dar trebuie să... Dar să știți că am aflat de ele de când am venit la Giurgiu. Iar podul de la Grădiștea, vă spun că este apanajul fiecărui candidat la parlamentare de fiecare dată. Da, și n-a reușit să-l facă, nu? E deliciul nostru al presei. N-a reușit să-l facă, nu? Dar de ce? Care e problema acolo de nu reușește nimeni să-l facă? Păi asta trebuie să ne spună oamenii politici nouă, jurnaliștilor, și să noi cam știm fiecare în parte de ce, dar președintele Consiliului Județean ar trebui să se implice mai mult acolo, să vină la București, să rezolve sperăm că domnul Dumitru Beanu va fi cel care va da bila albă în acest sens și cu ajutorul... După ce ești parlamentar, să știți că o să-l ajut pe președintele Consiliului Județean să rezolve problema podului. Ar fi foarte bine. Dacă nu se descurcă prin parlamentarii PNL, o să mă ocup eu. Știți câtă nevoie este și să legăm așa cumva și pentru infrastructură și pentru navetiși, că sunt foarte mulți în județul Giurgiu și în municipiul Giurgiu, să vedem ce se schimbă. Este foarte important ce se schimbă în primul trimestru și cum se schimbă din punct de vedere al administrării locale după, și mai ales după 6 decembrie. După alegerile parlamentare. Da, pentru că deja se dă trendul și oamenii încep să-și facă primele impresii și cu dezăpezire și cu... Dar vom vedea, să vedem. Până atunci, ce să vă urez succes. Vă mai invit la emisiunile noastre. Vă rog frumos, cu cea mai mare plăcere. Mai avem de discutat, am spus, subiecte. Sunt foarte multe, nu țin neapărat de parlamentar, dar sunt atât de conexe cu administrația locală, încât nu avem cum să nu le punem și pe acestea pe listă și să nu ne întrebăm, să nu le punem în conjunctura și în contextul actual.
Așadar, vă mulțumesc mult pentru prezența la emisiune, pentru că trebuie să ne lămurim cu fiecare invitat în parte. Astăzi, Nicolae Ivășiescu, candidat pentru Camera Deputaților de la PMP Giurgiu. Mai nou v-am prezentat la început că a schimbat și ministerul și este parte din ministerul, ajutați-mă puțin, că acum de Ministerul Transporturilor. Ministrul Transporturilor. Așa, după domnul Băsescu și după... Da, după domnul Orban. Să sperăm că e de bună da. Da, și după domnul Orban, da, a fost la minister. Să vedem acum ce ne rezervă și nouă viitorul. Așadar, Giurgiu la tribună a fost, Camelia Sacheti sunt, fiecare zi știrile ne copleșesc, ne cuprind, urmăriți-ne cu interes în continuare. Aici suntem, numai bine până data viitoare. Se spune că la Casa cu Flori mănânci mâncare delicioasă, ca la mama acasă, că ciorba de perișoare ar fi cea mai gustoasă, ba că ți-o aduc de vrei acasă. Garnitură și friptură, merge și o murătură, se mai spune că au sarmale, fasolică și pârjoale și pulpițe la cuptor. Ai cumva numărul lor? 0769 510 501. Restaurant Catering Casa cu Flori. Acceptă provocarea și află tu cum e mâncarea. Femeie încrezătoare, ești frumoasă. Centrul de frumusețe Vis te așteaptă, pentru că visele nu dor. Îți modelăm apetisant în pas cu timpul trupul, non-invaziv, reconturat și ferm, în timp record. Criolipoza este numai începutul. Jos colăcei, hai, curaj! Și oferă-ți ca răsfăț suprem o oră de masaj. Pachete și oferte avem destule, te ajutăm să ieși în avantaj. Și alege deci să fii frumoasă cu make-up, bronz și cu drenaj. Deci frumusețea ta e pentru noi un scop. În plus, pentru bărbați avem și barbershop. Se oglindește până în vârf de unghilacul. Mistere sfirele de păr. Centrul de frumusețe Vis te așteaptă, pentru că visele nu dor. Am zis, notează-ți în agenda ta, femeie dragă, la V, Centrul de frumusețe Vis. În piața centrală din Giurgiu, fiecare sezon își etalează legumele și fructele în condiții civilizate și cumperi de zor cu spor. În acompaniament, provocând gospodinele la o sinfonie de ciorbițe și tocănițe, stau aliniate legumele necesare pentru prepararea mâncărurilor tradiționale. Fructele exotice și românești par a se afla într-un continuu concurs de frumusețe și savoare. Cu totul și cu totul speciale, în piața centrală sunt borșul, seama de varză, ouăle de țară, murăturile, zacusca, brânza, laptele proaspăt, curtițele de unt, toate oferite cu drag de producători din județul Giurgiu în piața centrală. Cumperi de zor cu spor. De luni până vineri, începând cu ora 17, este Breaking News la TV Giurgiu Tribune. O emisiune de redacție în care vă supunem atenției informațiile zilei aflate pe site-ul nostru www.giurgiu-tribune.ro, unde punem știrile în primul rând. Fii alături de redactorii noștri la Breaking News. Dezbatem subiecte din presa locală și națională în contextul actual și vă răspundem la întrebări. TV Giurgiu Tribune. Ia atitudine!